Namaste! Iată-mă din nou aici, în fața voastră, ca de fiecare dată cu multă bucurie și cu deschidere, înspre a împărtăși din informațiile și din știința pe care eu am reușit să o acumulez de-a lungul acestor, iată, aproape 10 ani de practică. Nici mie nu-mi vine a crede că imediat se întâmplă asta. 10 ani de practică yoga. Pentru că este imediat după Paște, după sărbători, cu siguranță mulți dintre noi am lăsat la o parte mișcarea și ne-am relaxat în căminele noastre minunate alături de toți cei dragi, am mâncat cu poftă mai mare, cu mai multă conștiință și conștiență vis-a-vis de cele ingerate și gustate. Poate am făcut și ceva excese și pentru că eu însămi am exagerat un pic ieri cu zahărul, recunosc. Am cam mâncat tot ce era prin casă dulce. Adică nu tot în cantități industriale, dar mult mai mult decât de obicei. Și astăzi m-am resimțit, am avut așa cumva la nivel facial o ușoară inflamație când m-am trezit de dimineață. Cei care au fost la practica Ashtanga de la ora 8 pot să confirme. Ochii cât cepele. Bun. Pentru că a fost acest exces alimentar și repaus de la mișcare, complet aproape, propun să facem astăzi câteva tehnici yoghine de stimulare a digestiei și de trezirea metabolismului, de înghețirea arderilor, a focului interior Agnisara aflat în zona Manipura Chakra, cel care arde și stimulează tot acest proces important, vital pentru noi, digestia, și arde malas, toxicitatea din corpul fizic, mental și emoțional. Propun o respirație proprie pentru acest aspect, pentru digestie și metabolism, și câteva posturi pe care să le practicăm la început în șezut și mai apoi câteva pe abdomen. Drept urmare, nu recomand aceste tehnici pentru persoanele, pentru doamnele, domnișoarele însărcinate, pentru doamnele, domnii, persoanele care au probleme, știu eu, dezechilibre la nivelul cavității abdominale, pentru cei care aveți poate dezechilibre cu tensiune arterială mare, mică, totodată pentru doamnele care sunt în acea perioadă a lunii, știți, perioada aia în care ne place să spunem lasă-mă în pace, sunt nervoasă. Bun, deci câteva contraindicații există, dar dacă vreți să încercați, vă susțin în a practica cu precauție și în a practica non-violent, nu violent față de corp, față de minte și față de spirit. Haideți să începem cu treaba. Vă invit să vă așezați confortabil la început de practică în Siddhasana sau Sukhasana, picioarele încrucișate sau o postură turcească. Puteți oferi ceva sub șezut, ridicând pelvisul de la nivelul solului, eliberând un strop articulațiile șoldurilor. Palmele sunt deschise pe genunchi, toate articulațiile brațelor sunt relaxate. Vă spicuiesc un pic din această tehnică de respirație, de control al respirației, una dintre cele mai importante satkarmas, tehnici de detoxifiere internă din sistemul yoga, din Hatha Yoga, regăsită în Hatha Yoga Pradipika ca și carte de specialitate, carte de căpătâi, o Biblie pe care noi, mai ales la început de cursuri, musai trebuie să cunoaștem ce conține, ce cuprinde, la început de școală, de specializare în acest domeniu. Kapalabhati Pranayama. Kapalabhati. Kapala înseamnă craniu și bhati înseamnă strălucitor, luminos. Drept urmare, acest termen se referă la ridicarea focului înspre stadiul superior al conștiinței, înspre craniu, înspre partea superioară a corpului. Respirația se întâmplă în abdomen prin niște pulsații abdominale care stimulează funcțiile organelor din cavitatea abdominală, organe cu rol important digestiv, ficat, pancreas, stimulează și drenează depozitele de toxine, de reziduri, de alimente nedigerate, grăsimi depozitate pe intestin gros, intestin subțire. Le stimulează și ajută corpul să le elibereze în afara sa. Haideți să începem!
așa ca și beneficii, crește arderile, crește temperatura corpului, susține sistemul imunitar, purifică căile respiratorii, degajează traseul respirației, eliberează mucozitățile de pe traseul respirator, degajează nările și totodată luminează mintea. E foarte, foarte benefică și recomandată atunci când avem letargie mentală, când avem tendința să ne culcăm pe o ureche și să fim demotivați și să ne întrebăm, oare ce o să se întâmple cu mine peste o lună? Aici este un grad de letargie mentală care trebuie susținut prin energizare, da? Prin tehnici care stimulează focul interior, soarele. Bun. Palmele pe genunchi relaxate, întoarse înspre pământ sau înspre cer. O să demonstrez și apoi facem împreună. Se inspiră pe nas, umplând abdomenul cu aer asemenea unui balon și se expiră tot pe nas, golind abdomenul de aer, lăsându-l să pătrundă în spate, înspre coloană. Inspirația este pasivă. Expirația este ușor, autoindusă, agresivă, un pic brutal, se resimte la început, dar mai apoi o să vedeți că o să vă placă tehnica. Deci inspirul și expirul presupune o sucțiune abdominală conștientă, deci un expir un pic mai agresiv, mai scurt, da? Mai intens. Hai să începem. Fac eu 3 respirații ca să înțelegeți. Dacă vreți, puteți să așezați chiar și palmele pe abdomen. Așa, ca să vedeți dinamica din cavitatea abdominală. Facem 30 de repetiții după ce exemplific eu 3 respirații. Asta este, da? Ca și când am dat un ciocan în abdomen, stimulând funcțiile organelor implicate în digestie, cu rol important în digestie. Organe care eliberează enzime necesare procesului digestiv de asimilare a substanțelor nutritive. Bun, haideți! Kapalabhati Pranayama. Avem 30 de repetiții. O să simțiți la nivelul craniului un pic de furnicături. Vă invit să închideți ochii și să vizualizați cum prin creștetul capului se deschide o poartă și cum toată această presiune, toate aceste senzații ciudate, poate, de la nivelul craniului, sunt eliberate prin această poartă deschisă în creștetul capului. Păstrați în continuare atenția pe respirație și observați, poate, încă activitatea, dinamica din cavitatea abdominală, temperatura corpului, traseul respirației pe inspirație și pe expirație. Păstrați atenția în aici și acum, conștientizând cu multă bucurie din nou această șansă magnifică la respirație. Respirăm, deci existăm. Și forța este în mâinile noastre. Pentru ca noi să fim optimiști, pozitivi și încrezători în tot ceea ce ne conține și în tot ceea ce este pregătit să ne conțină. Bun. Pentru stimularea digestiei, când abordăm asana din yoga, cel de-al 3-lea braț, trebuie să ne ducem cu gândul la torsions of the spine, la torsiuni spinale sau la rotații de coloană. Toate acestea fac un masaj al organelor interne abdominale care din nou se stimulează una pe cealaltă. E ca și când am stoarce organele în abdomen și le-am stimula activitatea. Le-am trezi, le-am repune în funcțiune. Drept urmare, haideți să începem cu câteva torsiuni în această postură. Cu inspirație extindem brațele înspre cer și apoi cu expirație rotim către dreapta trunchiul, privirea înspre lateral dreapta, lăsând palma stângă pe coapsa dreaptă, palma dreaptă în spatele șezutei drepte, coloana verticală, pieptul degajat. Poți să rămâi aici și să numeri până la 5 respirații complete. Cu inspirația
Ne centrăm și cu expirația rotim către stânga, plasând palma dreaptă pe coapsă stângă, palma stângă, plasată în spatele fesei stângi, susținând verticalitate frumoasă, perfectă de-a lungul coloanei. Pieptul degajat, respirația curge, musculatura facială luminoasă, craniul eliberat de tensiune, mintea răcorită, aerisită. Cu inspirația ne centrăm și apoi cu expirația ne aplecăm ușor înspre înainte ca să bandajăm un pic ca să contrabalansăm aceste torsiuni de coloană. Putem să pășim cu palmele, inspirăm, alungim coloana și cu expirația coborâm un pic capul aici. Inspirăm, ne centrăm și mergem un strop către dreapta, plasând palmele stânga-dreapta piciorului drept, alungim coloana și expirăm, coborâm peste piciorul drept, capul coboară și el lejer înspre genunchi. Observăm poate ușoare modificări la nivelul structurii coloanei, felul în care postura impactează corpul. Inspirăm, ridicăm trunchiul, revenim cu palmele pe centru și cu expirația plasăm palmele stânga-dreapta piciorului stâng, alungim un strop coloana, expirând coborâm peste coapsa stângă, capul coboară și el înspre genunchi. Poți să aduci palmele un strop mai în față dacă îți dorești o extensie mai intensă, te apleci mai mult, observă ce-și dorește și corpul, ascultă-ți vocea interioară. Bun. Puteți să stați până la 5-10 respirații. Eu vă exemplific și într-un program scurt cam ce am avea de făcut, strict, cu impact rapid și cu multe beneficii, da? Efectivitate maximă. Venim mai apoi în postura mesei și din postura mesei mergem din nou înspre o torsiune de coloană. Cu inspirația, brațul drept extins înspre tavan, privirea urmează palma dreaptă și apoi expirând, introducem brațul drept pe sub brațul strâng, brațul stâng extins peste cap, privirea urcă înspre tavan. Aici avem o torsiune de coloană care impactează și nervii spinali, revitalizându-i. Rotație de coloană care corectează cocoașa, cifoza din zona toracală a coloanei. Degajează inima și sporește inclusiv capacitatea pulmonară. Și să resimțiți toate aceste torsiuni în abdomen, în organe. Squeezing, stoarcem acolo, strângem. Trezim sistemul digestiv. Ele ajută și la eliberarea gazelor din organism, da? Pentru că acele gaze sunt de fapt rezultatul toxicității, reziduri pe intestine, nedigerate, neprocesate, surplusuri neeliberate. Inspir, trag palma stângă înapoi pe săltea și cu expirația fac câteva mișcări. Inspir, deschid inima, privirea urcă, expir, rotunjesc. Continui să respir conștient. Câteva mișcări de cat and cow care stimulează fluxul energetic din baza coloanei până în creștetul capului, mobilizând toată structura spatelui. În ritmul vostru, dacă vreți mai lent, bineînțeles, faceți cum vă este vouă mai bine. Revenim într-o zonă neutră a coloanei, inspirăm brațul stâng sus, cu expirația brațul stâng pe sub brațul drept, coborâm capul pe saltea, brațul drept extins peste cap, privirea înspre palma stângă. Lăsăm omoplatul stâng în contact cu solul, umărul stâng în contact cu solul și putem intensifica torsiunea de coloană, poate pășind un strop mai înspre dreapta cu palma stângă. Respirația curge, o respirație conștientă, o respirație simplă și eficientă, respirație care vă conține complet. Inspirând 3 secunde, poate expirând tot 3 secunde. Cu inspirația ne ajutăm cu forța brațului drept, revenim cu palma dreaptă pe poziția inițială. În postura mesei expirăm aici și din nou 2-3 mișcări din acestea care se susțin reciproc, flexii și extensii, mișcări antagoniste, atât de benefice și de sănătoase pentru coloana vertebrală.
Inspir, eliberez abdomenul, deschid inima, arcul în baza coloanei. Expir, rotunjez, bărbia coboară înspre sol, abdomenul în interior. Bun, dragilor. Și acum, cu următoarea inspirație, mergem un strop în câinele cu fața în jos, aducem palmele un pic mai în față, ridicăm genunchii de la sol, împingem fundul înspre tavan, formăm un V între brațe, trunchi și picioare, 2 pumni distanță între tălpi, rotație externă, umeri, tălpile paralele și mergem înspre o torsiune de coloană și aici. Apucăm cu palma dreaptă, poate gamba sau glezna stângă, privind pe sub axila sau brațul stâng. Rămânem. Putem să flexăm genunchii și să menținem călcâiele deasupra saltelei. Important este să fim stabili în corpul nostru. Fiind stabili în corpul nostru, putem să discutăm despre control al respirației și despre confort pe care îl putem aduce prin intermediul unei respirații conștiente, profunde. Și schimbăm, inspirăm palma dreaptă pe sol, expirăm, aducem palma stângă, undeva pe partea dorsală, picior drept înspre gleznă, gambă, privirea peste umărul drept, rămânem și aici, 2-3 respirații și rotim coloana. Inspir, expir. Bravo! Cu inspirația, palma stângă pe poziție, coborâm genunchii pe sol, mergem un strop în balasana, șezuta vine pe călcâie, tălpile întinse pe saltea, alungim coloana, nu ridicăm fesele de pe cele două tălpi, de pe cele două călcâie, cu brațele în față, în postura copilului extins, fruntea pe sol, balasana sau dharnika asana, depinde de tradiția yoghină. Se regăsește sub mai multe denumiri această poziție restaurativă. Păstrați atenția pe respirația liniștită, pe pacea interioară, pe intenția bună și curată, pe care cu siguranță, mai mult ca niciodată, o plantăm cu toții în fiecare dimineață a vieții noastre. Bun, cu inspirația revenim în postura mesei și direct vă invit să veniți în siguranță pe abdomen. Minunat! Brațul stâng extins în față, îndoim genunchiul drept, aducem palma dreaptă pe talpa dreaptă și fiți atenți ce facem. Capul jos, cu inspirația ridicăm capul, piciorul drept și brațul stâng și rămânem aici. Talpa stângă rămâne pe sol. 1. Inspirăm în abdomen, expirăm din abdomen, da? Ca să masăm organele abdominale. 2. Puteți să și simțiți cum se ridică cu inspirația ușor pieptul. 3. Și cum cu expirația coboară din nou ușor trunchiul. Inspir. 4. Și 5. Expir, cobor și schimb. Extind brațul drept, flexie genunchi stâng. Apuc cu palma stângă, talpa stângă, ridic brațul drept, piciorul stâng și capul de la sol și rămân. 1. Inspir în abdomen, expir din abdomen în afara corpului. 2. 3. 4. Relaxează umărul drept. Și 5. Expir, cobor. Minunat. Acum aducem palmele pe tălpi, flexând ambii genunchi. Genunchiul ușor unul spre celălalt, să nu fie distanță foarte mare. Ideal ar fi ca genunchii să rămână pe linia șoldurilor, ca să nu aducem vreun dezechilibru la nivelul articulațiilor șoldurilor. Bun, cu următoarea inspirație, venim capul sus deasupra saltelei, ridicăm pieptul, poate până la coasta flotantă, pieptul este dezlipit de saltea și picioarele sus și rămânem în Dhanurasana sau postura arcului. Sus, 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 atât cât îți permite elasticitatea, mobilitatea coloanei și respirăm în abdomen. 1, 2, 3 și încă 2 respirații. 4 și 5 și cu expirația coborâm și doar cine dorește o să facă împreună cu mine o tehnică destul de intensă care stimulează foarte, foarte bine focul digestiv, Agnisara, aflat în zona Manipura Chakra. Bun, inspirăm sus, deci doar cine dorește. Sus, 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 cu expirația coborâm
Și cu inspirație urcăm ca o roată. Bine? Hai! Oprim încet mișcarea. Întindem picioarele pe sol, eliberând tălpile. Rămânem un strop aici, plasăm palmele sub umeri stânga-dreapta pieptului și ca să masăm un pic coloana și flexia aceasta. Ducem o extensie, inspir, ridic pieptul în cobra, extind toată partea frontală a corpului, umerii jos, relaxați, pubisul, osul pubian nu se ridică de pe saltea. Inspir aici și cu expirația mergem din nou în balasana. Vă trag un pic mai pe mijlocul saltelei ca să vedeți. În balasana, de data aceasta, brațele sunt în spate pe lângă corp, fruntea jos, abdomenul relaxat pe coapse. Bun. Încă 2 respirații complete. Preia încet controlul asupra respirației. Echilibrând inspirațiile, poate extinzând la 3-4 secunde din nou. Cu expirațiile la fel de lungi. Simte mișcările abdomenului pe fundalul respirației care te conține complet. Mintea ta este absorbită de senzațiile corpului. Bun. Lăsăm palmele stânga-dreapta capului și fără să facem mișcări bruște, cu ochii închiși ridicăm mai întâi capul de la sol, deschidem ochii și apoi încet realiniem coloana, vertebră cu vertebră, venim cu spatele vertical. Propun să încheiem pe astăzi cu o postură, Paripurnanavasana, care întărește toată această bandă mediană a corpului. Este recomandată pentru toată lumea, poate fi efectuată și cu sprijinul, cu ajutorul brațelor sau fără ajutorul brațelor. O să arăt 3 opțiuni pentru această postură. O variantă mai ușor de abordat ar fi aceasta, Navasana, postură tradițională care întărește musculatura abdominală și totodată întețește arterile, stimulează focul interior. Bun. Cea de-a doua versiune ar fi aceasta, tot cu brațele stânga-dreapta coapselor, plasând palmele și susținând picioarele sus. O deschidere mai mare între coapse și abdomen. Aici suntem deja în Paripurnanavasana. Sau eu aș propune să încercăm măcar 5 respirații aici și alte 5 respirații aici cu susținere din partea brațelor. Ce ziceți? Haideți să începem. Putem să tragem musculatura fesieră în exterior, stabilizând oasele șezutei. Un pic de atenție pentru un coccyx proeminent și dureros. Vă invit să așezați o pătură sau o pernă sub șezut. Bine? Ca să menținem zona aceasta foarte sensibilă în siguranță. Creăm un platou. Avem varianta 1, varianta 2 sau varianta 3. Hai! 1. Umeri înapoi. Brațe puternice. 2. Abdomenul angajat, spatele drept. 3. Pieptul proiectat înspre înainte. 4. Respiră. 5. Nu modifica parametrii respirației. 6. Hai să ne susținem reciproc. Reușim împreună. 7. 8. Tremură. 9. Și 10. Și inspirăm excelent. Luăm ușor genunchii la piept, lăsăm capul să coboare peste cei 2 genunchi. Preluăm din nou control asupra respirației și vizualizăm cum toate aceste tehnici deja și-au început efectul asupra aparatului digestiv. O să vedeți că tranzitul intestinal va fi mult mai ușor și că efectele tuturor acestor abordări din tradiția yoga, fizice și energetice, va fi de lungă durată, nu doar pentru astăzi și mâine, o să vă ajute câteva zile de acum înainte. Recomand tuturor mișcare. Și nu doar mișcare a corpului fizic, ci mișcare și dinamism în toate straturile care ne compun.
mișcare mentală, dar constructivă, inteligentă, mișcare emoțională, să nu existe letargie aici, în zona asta a iubirii. Ea trebuie întreținută, da? Trebuie să fie un schimb reciproc constant între lumea interioară și lumea exterioară, la fel și aici. Dar totul inteligent. Și mișcare fizică, păi cum altfel? Da? Vine vara. Glumesc. Iată și ceasul meu s-a dezlipit. Îmi spune gata că trece timpul, dragii mei. Să ne revedem cu bine. De fiecare dată cu bucurie multă, cu dăruire și deschidere. Orice nevoie ați avea, nu uitați, exist și eu și vă stau la dispoziție oricând. Sănătate multă, încredere, credință, speranță, bucurie pentru că deja, iată, avem atât de multe, conștientizare a tuturor valorilor deja prezente în noi și în viața noastră, de jur împrejurul nostru și forță. Forță pentru că reușim. Reușim multe, mai multe decât credem noi că putem reuși de fapt. Namaste! Shanti, Shanti, Shanti. Să fie pace în voi și să fie pace în noi și să fie pace în lumea asta. Pe data viitoare!